Sunt Richard și astăzi vă arăt toată evoluția mea în cele 7 luni de când m-am apucat eu de desen. Acestea sunt toate instrumentele mele pentru desenat și astea sunt toate desenele mele. N-am niciun sketchbook, din păcate, să arate mai bine. Am doar caiete din astea și coli A4. Ce să vă zic, o să începem. Acesta este primul meu caiet, primele desene. O să le pun în ordine și o să vi le arăt pe rând. Bineînțeles, de la primul până la ultimul. Revenim imediat. Bun, băieți, am pus pe o sticlă de vin. Am pus chestia asta albă ca să fie, nu știu, să se vadă mai bine desenele. Bun. Primul meu desen a fost acest măr. Da, ce să zic, un măr, na, prost. Tot primul desen oarecum în aceea zi făcut este acest Son Goku. Al doilea desen este acest Zoro, care n-am avut cu ce să-i fac conturul. Acest copac, al treilea desen, da, ce să zic. Da, aici eram început, e și clar că nu e cine știe ce. Acest planton desenat, colorat, pardon. Această fată anime, da. Al cincilea desen mi se pare că e acesta. Aici am încercat să fac niște buze cu un nas. Un nas. E doar umbra nasului. Aici avem un dovleac foarte șmecher. Aici făceam un challenge pe care l-am postat pe canalul meu mare, care din păcate nu mai postez pe el. Aici este un Son Goku mic, full body. Nu prea mi-a ieșit. Da, hai că merge filmarea, e bine. Krillin, prietenul lui Son Goku. Lui Goku, o să zic Goku, de ce îi mai zic Son? Degeaba. Acest Zoro, din nou colorat, arată destul de nașpa. Dar aici este un Naruto. Da, ce să zic. Deja aveam și eu 11 zile de desenat aici. Da, jumătate. Aici făceam niște practică, jumătate de lună de desenat aveam și am început să fac niște practică. Da, de fapt a fost să dau așa skip la câteva zile de la challenge. Bun, aici îl avem pe ăsta, mă. Nu mai știu. Yuji Itadori. Acum am văzut că scrie aici numele. Bun, aici îl avem pe Luffy. Mă uit în filmare să văd dacă se vede. Ok. Luffy. E bunicel. Aici din nou niște practică tutoriale de pe YouTube. Vă zic sincer, dacă vreți să fac ca și voi de desenat, uitați-vă la tutoriale cât mai multe pe YouTube, că sunt cele mai bune. Și pe TikTok, bineînțeles, dar pe TikTok nu prea sunt așa multe tutoriale. Aici avem pe Gojo. Desenele astea sunt destul de proaste. Na, ce vrei. N-avem nicio lună. O să aveți că e ok pentru 17 zile, jumătate de lună de desenat. Îl avem pe Toji. Aici avem pe Dumnezeu. La vremea aia, nu știu, cu jumătate de lună e bunicel. Aici, din nou, n-am mai făcut nimic. Și aici l-am făcut pe acesta cu un tutorial de pe YouTube. L-am dat play la videoclip și făceam, ce făcea și domnul acela și de asta a ieșit așa bine. Bun. Aici l-avem pe Killua. M-am trezit, eram în pat la 12 noaptea, m-am trezit așa, nu știu, m-a luat cheful de desenat și da, m-am desenat. Avem aici pe Kakashi, acesta l-am făcut fără niciun tutorial. Bun. Nu prea se vede bine. Avem, acesta este primul videoclip cu acest desen, am făcut primul videoclip pe TikTok. Așa. Și acesta este al doilea TikTok cu Tanjiro. Bun. Hai să trecem la următorul
caiet, pentru că nu sunt sketchbook-uri. Ia să văd așa. Deci, acestea sunt desenele. Cade telefon. În fine, vedeți și pe picacul ăsta, nu prea se vede bine din cauza luminii, aia n-am ce face. Pui și așa, să vedeți. Ok. Vă avem aici pe Dr. Dumnezeu, o să fie mai bunicel. Avem aici câteva desene. Le arăt așa pe diagonală sau eu știu dacă nu știu dacă am zis bine. Le arăt așa pe parte pentru că n-au loc. Și până o să vină desene mai interesante, nu are rost să ridic telefonul. După o să țin în mână și o să filmez în mână. Bun, ăsta este Son Goku. Vedeți că aici deja ne apropiam de o lună. Și se vede o evoluție cât de cât. Da. Bun. Ăsta e vegetal. Da. Corpul nu e bun, dar așa e bunicel. Bă, se vede nasol pentru că e hârtia foarte fină și foarte subțire și n-am ce face. N-am nici lumină bună. Din păcate, ăsta este ultimul desen din ziua 30 cu Son Goku. Desenam mult Son Goku pentru că atunci, în perioada aia în care desenam, mă uitam doar ce începusem Dragon Ball. Dragon Ball, da. Și de asta. Aici niște practică pentru mâini, pentru că nu știam să desenez mâini. Nu știu dacă mai e ceva, am încercat eu să-l desenez pe Luffy, dar nu știu, era bună schița, dar nu mi-a plăcut. Cred că nu mai aveam chef. Bun, s-a dus și acesta. Ok. După l-am desenat pe acest teren. Arată rău tot. Nu știu ce shade-uri am dat aici și habar am. Bun. Aici îl avem pe Simba. Bă, e bunicel, ăsta e bunicel, dar e și simplu de făcut. Adică nimic. Wow. Aici îl avem pe Levi Ackerman. Da. Nu știu, nu le aveam cu shade-ul și astea se duc puțin spre portrete și nu prea le am nici acum cu portretele. Am trecut la următorul caiet, care nu știu de ce nu mai are linii din aia de scris pe el. Mai am vreo 10-20 de caiete din astea, dar e foaia prea subțire. Bun, hai să trecem la următorul desen. Stați puțin să pun pe stop. Bun, acesta este următorul desen, m-am ridicat sus. Na, este pe o foaia 4. Nu mai știu cum se numește. Habar am, nu mai știu. Bun. Stați puțin. Aici. Îl avem din nou pe Gojo Satoru. Da. Nu prea seamănă, dar n-am ce face. Stați puțin să mai caut. Bun. Acesta este Luffy colorat. Din nou. Bă, asta arată ok. Bun, stați să mai caut. Aha, aici este. Pe Shinobu. Aceasta este Shinobu care arată ok. Ochii prea mari, dar în rest e decent. Ok, o schiță, nu are unde să mă arăt. Aici este Kagashi. Hatake Kagashi. Care nu seamănă cu mine. Bun. Asta este Gojo. Colorat din nou, da. Nu știu de ce încercam să le colorez, că nu prea le aveam nici cu desenatul. Nu prea le aveam bine, că ăsta e ok. Deci, da, ce să zic, mi-a plăcut la nebunie când l-am desenat. Cam atâta este și cu acest caiet, căci n-am desenat prea mult. Bun, următorul desen este acest Luffy. O să pun din nou sticla. Bun, hai să vezi mai are din nou. Luffy. Bun, o să pun aici. Hai să iau următorul. Stați să le dau mai aproape. Ok. Următorul este Doflamingo.
Astea sunt pe foi A5. L-am desenat la școală pe acesta, de Flamingo. Ok. Acest Zoro care arată ok, dacă mă uit așa la el. La vremea aceea chiar arată bine. După avem un alt, Zoro. Sunt obsedat de Zoro. Nu sunt obsedat, glumesc, dar e caracterul meu preferat din toate animeurile și bineînțeles și One Piece e animeul meu preferat. Zoro, bă, sincer, în general desenele mele sunt doar cu anime. Am doar 2 sau 3 portrete, cred, nu știu. 2 cred că am. Bun, ăsta este un alt Zoro. Le-am făcut pentru că nu prea îmi plăceau și am făcut unul după altul. Bun, aici îl avem pe Sanji. Respir puțin mai greu, că nasul nu prea merge. Adică el nu e înfundat, dar nu prea merge el pe el, nu știu, cred că am o problemă la nas. Da, ăsta este ăsta e, l-am făcut pe ăsta, cum se numește? Uchiha Itachi, da. Bă, da, prost. Nu mai cunosc pe Itachi, un alt Itachi care e doar schița. Nu știu, nu cred că mi-a plăcut din nou și am zis că nu mai fac. Avem o voie 5, dar el arată așa, pe Barrow. Vezi că e bun rău de tot asta. Bun, acum urmează asta. Da. Dacă mă pic, mai pun pe pauză. Mamă, avem 11 minute, dacă stau puțin speedrun. Avem aici un TikTok cu frate, hai să eliminăm calul, cum? Cred că l-ați văzut și pe TikTok, pare destul de cringe, dar am văzut oameni care au luat destul de multe like-uri și am zis să încerc și eu. Am foarte multe foi libere pentru că rămânea o urmă de la desene și am, aveam cont de desenez pe ele, un Izuku îmi dorea care l-am desenat fără gumă de șters, pentru că n-aveam. Bun, aici un alt Izuku, sau Deku, zic Deku. Era mai bine dacă îl lăsam în creion. Bun, vorbesc puțin mai încet că nu vreau să mă audă nimeni, că e ciudat să vorbesc singur. Ce să vă zic, am pus prost. Am pus pe pauză că am auzit pe cineva și am zis să opresc. Că după mă auzea și părea ciudat. Până vă arăt eu desenele, dați și acolo și pe butonul de like și pe cel de subscriber, pentru că avem și nevoie, pentru că suntem la început. Aici este o schiță și e mai greu la început. O să mă apăsez pe acest canal cu condiția dacă cumva o să fac vizualizări, dar că nu cer multe. Nu știu, de exemplu 5-10 vizualizări, după încet să ne ridicăm, știi? O schiță neterminată cu Isagi, dar nu mi-a ieșit mâna și ce vrei. Mamă, dar multe foi așa irosite degeaba. Asta este Ford Focus. Știi, e o mașină lui tata, da. Ia vedeți aici, Ford Focus 1.9 TDI, 90 de cai, 4 uși, ce mai scrie aici? 5 locuri, consum mic, e ce trebuie, da. Am scris de mai rău ca la doctor. Mi s-a părut că a filmat pe diagonal, adică pe partea așa. Bă, ce am, bă, am boli. Asta este un Akaza, da. Demonul ăla din Demon Slayer, pe care nu știu ce cu corpul lui. Nu mi-a ieșit, ce să mai. Bun. Hai să vedem. Am crezut că am dat skip la un desen, nu. Ăsta este Escanor.
arată binișor, adică arată bine. Asta e așa. Mi-a venit să râd. Pardon. O schiță neterminată cu Shangri-La Frontier. Nu mai știu cum se numește caracterul principal, acest caracter. Ce să vă zic, am desenat la școală și nu am mai avut chef să mai termin, mamă, nu mai am baterie. Bun. Roronoa Zoro. Zoro, auzi și tu Zoro? Din nou. Asta este Luffy, Jar 5 și Son Goku. Și aici un fel. Bun, hai să luăm ceva caiet. Acesta e un fel de început. O schiță neterminată cu Midoriya. Nu, Meliodas. Super Mario. Asta primesc cei care nu dau like. Glumesc. Aici nu știu, mi-a venit draci și am stricat desenul ca prostul. Era un desen destul de bun. Da, ce să zic. Nu știu ce e aici. Aha, uite, unul din portreturi. Ca ideea așa. Da, o să mai fie încă 2 portrete. Maxim. Ia vedeți aici și pe cine am eu, pe Sung Jin-Woo. Aici l-am desenat în timp ce mă uitam la sezonul 2, când a apărut sezonul 2, nu în același timp, dar zic așa, după ce l-am văzut și mi-a plăcut la nebunie și de asta l-am desenat. Schiță neterminată, un Usopp care arată bine, mai ce zicem, deși trebuia mai multe umbre, sau trebuia făcută în creion. Schiță neterminată, acest titanul lui Eren și acest Toji, care nu are perspectiva prea bună. Hello Kitty cu mușchi, da, am postat și TikTok. Un șucun, în general cu toate desenele am postat TikTok pe care le-ați văzut până acum. Bun. Nu știu dacă mai e ceva. Mai e acest Sanji. Bun băieți, acum trecem la cele care chiar sunt șmechere. Începe cu un Zoro colorat destul de bun. Acest Naruto. Ăsta micu și ăsta mare. Ăsta micu are părul nasol de tot. Adică mi-a ieșit pur rău de tot. De asta am cam ascuns-o, că se mă uită oamenii prin desenele mele și mi-e puțin cam... Așa am zis, mamă, ce a desenat, știi, glume din alea proste care nu-mi plac și i-am ascuns. Bun, cel de-al doilea portret, care este un portret foarte bun cu Iisus Hristos. Bă, vezi că chiar e bun cel, adică n-ai ce zice. Al doilea portret și chiar e bun. Bun, avem aici așa un Isagi pe care am cam dat greș pe aici așa, dar în rest arată foarte bine. N-ai ce zice, chiar bun. Bun, avem aici îl avem pe aici pe ăsta, Ban. Bă, poate pentru mulți desenele astea nu sunt cele mai bune, dar având, na, ținând cont că desenez de 7 luni, eu zic că sunt bune, rău de tot. Adică n-ai ce zici. Luffy Jar 5 în pix albastru, vezi că ăsta îmi place. Da, aici Kaido. Știu că sunt mulți oameni care desenează mult mai bine decât mine și chiar unii într-un timp mai scurt, dar asta e capacitatea mea și eu zic că e bine. Na, ce să zic. Acum, fiecare cu talentul lui. Dacă tu ești mai talentat, asta e. Saitama, da, nu prea îmi plac ochii. Aici cu Escanor versus Estaros. Vezi că îmi place. Nu prea îmi place maxilarul acesta și bărbia asta și în rest e bunicel, de ce zice. Natură moartă, pentru că am văzut eu un anime și ziceau ăia că dacă desenezi natură moartă o să devii mai bun. Ăsta l-am desenat la mișto, sincer, adică nu la mișto, în jumătate de oră așa, pentru că mi-am cumpărat niște blinderi din astea și am vrut să le testez. Nu știu cum se numește, am uitat. Hai să vedem. Acesta este un Minato. Mi-au ajuns marcările astea cu acrilice și am încercat. Nu prea mi-a plăcut și nu prea am desenat cu aceste marcări. Și sunteți gata, cel de-al treilea portret și ultimul, momentan. Cristiano Ronaldo, da. Nu sunt bun ce vrei. Am încercat să-l fac pe Ronaldo și nu prea mi-a ieșit. Am doborât sticla asta de vin, dar n-are nimic.
Aici l-avem pe Sakura din Windbreaker. Vezi că îmi place. Ochiul ăsta e puțin cam gros, dar arată bine. Bun, hai să vedem chiar acum pe Guts din Berserk. Bă, vezi că arată bine. Bun. Acum Gojo. Ce să zic, bă, vezi că ăsta chiar îmi place. Și puteam să-l fac chiar mai bine, dar nu prea am avut chef. Și acum The Peace, The Raystones, ultimele două. Acest Juitaro. Mamă, ce le-am cu engleză. Bă, vezi că e bun. Adică față de coloring ăsta este destul de bun cel. Și penultimele desene, ăsta este un sketch, nu mă interesează. Ultimul desen care e cel mai bun, dau puțin speedrun pentru că mai am 5%. Acest Doctor Stone, vezi că e bun, comparație cu ăsta. Vezi că e bun rău de tot, deci ăsta e preferatul meu. O să urmeze și un Son Goku, imediat un Goku, tot așa foarte bun, colorat. Ce să vă zic, eu am fost Ricardo, nu uitați să Richard, pardon, nu uitați să apăsați și pe butonul de like și pe cel de subscribe. Noi ne revedem la următorul videoclip. Ciao!